Automasajul cu rollerul din spumă a devenit un element de bază în multe rutine de fitness și wellness, practicat pentru atenuarea tensiunii musculare, îmbunătățirea flexibilității și recuperarea mai rapidă. Continuă vizionarea și află despre miturile în jurul acestei spume și vom separa faptele de ficțiune. Mitul 1. Rollingul este doar pentru sportivi. Realitatea. Rularea cu spumă este pentru orice persoană și orice nivel, de la începători până la sportivii experimentați. Mișcările de automasaj ajută la atenuarea tensiunii musculare și îmbunătățește mobilitatea generală, fie după o zi de lucru la birou, lucru fizic de zi cu zi sau un antrenament intens la sală. Mitul 2. Rollingul provoacă mai mult rău decât bine. Fapt, atunci când este făcut corect, rularea cu spumă este o modalitate sigură și eficientă de a elibera tensiunea musculară. Este esențial să folosești tehnica adecvată, să asculți indicele corpului și să rulezi cu un disconfort optim, evitând durerile mari. Exercită o presiune doar pe grupele de mușchi și evită articulațiile, oasele, tendoanele, coloana vertebrală sau zonele sensibile. Mitul 3. Rollingul poate înlocui întinderea, mobilitatea sau încălzirea. Fapt, în timp ce toate menționate anterior sunt benefice, ele servesc unor scopuri diferite și în mod ideal ar trebui incorporate într-o rutină de fitness. Rollingul ajută la eliberarea tensiunii după o zi de lucru sau antrenament precedent, întinderea pentru alungirea mușchiului și flexibilitate, mobilitatea pentru îmbunătățirea gamei de mișcare, încălzirea pentru pregătirea articulației pentru viitorul efort și ridicarea pulsului. Rollingul este un instrument valoros pentru îmbunătățirea flexibilității și, atenuarea tensiunii musculare, dar și îmbunătățirea stării generale de bine. Alege rollerul potrivit, salvează tehnica de rulare și acordă-ți 5-10 minute până, în timp sau după antrenament, pentru o experiență sigură, plăcută și plină de satisfacție pentru toată lumea. Stay calm.